Maică Sfântă, luminează-mi cugetul ca să pot să înțeleg și să primesc cu liniște toate acele lucruri ce nu stau în puterea mea. Dă-mi tărie sufletească de a putea schimba acele lucruri ce stau în puterea mea. Și dă-mi bună cunoaștere și dreaptă judecată pentru ca să pot face diferența între ele. Nu lăsa ca întinăciunea și tristețea să mâhnească inima mea. Nu lăsa ca neputința cea izvorâtă din deznădejde să mă țină în loc sau să mă împiedice să-mi împlinesc dorințele. Și nu lăsa, măicuță, ca oamenii vicleni să-mi fure bucuria, cea pe care a sădit-o în mine credința cea curată. Ci dăruiește-mi tu zâmbet neprefăcut și fericire nemăsurată pentru toate rugăciunile pe care ți le trimit și pentru toate dățile când numele ți-l cinstesc. Amin. Fecioară aleasă, născătoare de Dumnezeu, cea ce mă ocrotești cu prea curatul tău acoperământ și mă veselești cu minunile tale. Ție cinste îți aduc și fiului tău slavă îi înalț pentru toate dățile în care la tine am găsit ajutorare. Împărăteasă a sufletelor, cea pe care Dumnezeu a îndemnat-o către căsătorie, dar și înspre curăție, și în care El însuși a sădit sămânță de Duh Sfânt. Pe tine te-a ales Domnul mai înainte de veci, pentru a purta în pântece pe Mântuitorul lumii. Tu ești prea cinstită între femei și vestite sunt minunile tale, cele cu care îi bucuri pe cei în nevoie. Și pentru toate acestea nădăjduiesc și eu la ajutorul tău, Maică Sfântă, și te rog așa, nu mă lipsi pe mine de adâncul cel nemărginit al iubirii tale și nu mă feri de prea minunatele tale fapte. Iartă-mă dacă am urme de regret în inima mea pentru păcatele mele știute și izbăvește-mă de toată rușinea și de toată întinarea aduse de acestea. Împlinește-mi dorințele prin puterile tale făcătoare de minuni, cele primite de la Domnul, și ocrotește-mă cu acoperământul tău astăzi și mâine și până în ultima clipă a vieții mele. Amin.